Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Eu vă mulțumesc din suflet că sunteți alături de mine la fiecare lectură. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un aspect important de care trebuie să țineți cont și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Balanță. Cum de asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și înainte de a continua cu această lectură pentru voi, dragilor, mii de mulțumiri tuturor celor care și-au adus contribuția la creșterea acestui canal prin faptul că s-au abonat, că au lăsat comentarii, că au dat like sau că au distribuit, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Bun, haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Balanță în acest moment și avem sfârșituri și începuturi, dragilor. Avem roata care îmi vorbește de un sfârșit de etapă. Unii dintre voi ați traversat de curând o situație în care ceva s-a deblocat și ceva s-a blocat. Asta ce îmi spune, pentru că avem cheia? Asta îmi spune că ori poate ați terminat un proiect, da? Și ați început altul în ceea ce privește poate munca, da? Sau poate ați închis un capitol într-o relație, vorbim de partea asta amoroasă, sau poate ați început un nou capitol, da? Pentru cei care, mai ales care sunteți singuri de foarte multă vreme, sau alții din contră au sfârșit poate o căsătorie și ați făcut așa o schimbare cam de orice, atât pe plan financiar posibil, nu știu, o schimbare de avere sau o moștenire, deci orice ne poate vorbi de sfârșituri și începuturi. Faptul că avem cheia, așa cum v-am mai spus, ceva se blochează, ceva se deblochează. Ne poate vorbi strict poate de achiziționarea sau vânzarea unui obiect care se deschide cu o cheie. Fie el și un magazin, da? Dacă aveți propria afacere, sau fie vreo mașină, fie orice, o casă, orice se poate deschide sau se închide cu o cheie. Cum de asemenea ne mai poate vorbi de poate o nouă afacere pentru unii dintre voi. Faptul că avem luna, asta îmi vorbește de ciclurile lunare. Ce trebuie să țineți cont este o carte foarte interesantă al acestui oracol al ceștii de cafea, care îmi spune în felul următor, dragilor, dacă în acest moment, când voi urmăriți, căutați pe Google și vedeți când începe primul ciclu lunar, adică prima lună, primul pătrar al unei luni noi, imediat după ce avem lună plină, începe un nou ciclu, da? Al lunii. De ce spun acest lucru? Pentru că un eveniment important va avea loc în viața voastră. În următorul ciclu lunar, în acea perioadă, în acea marjă de timp, vor avea loc niște schimbări sau niște evenimente importante. Nu știu, e posibil ca tocmai aceste faze lunare pe unii dintre voi să vă influențeze în schimbarea de planuri sau în schimbarea de gânduri. Cert este că în această perioadă, de când începe următorul ciclu lunar, de exemplu, dau un exemplu, dacă în acest moment să zicem că suntem pe punctul de a avea lună plină, dau un exemplu. Așteptăm, da, să se termină luna plină și când începe un nou ciclu, atunci voi trebuie să fiți atenți, pentru că e posibil ca fazele astea lunare
până când devine iară lună plină, să se întâmple ceva important, un eveniment important pentru voi sau pur și simplu să vă influențeze în luarea anumitor decizii sau în schimbarea bruscă de opinie sau de gânduri. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pe partea profesională. Și avem justiția, dragilor, pe partea profesională. Justiția și un cavaler de spade. Ce hotărâți sunteți! Aveți niște colaborări, niște asocieri. Ori le-ați făcut, ori pe la locul de muncă. Dragii mei, pe plan profesional, eu aș spune că sunteți în situația în care, mai ales pentru cei care aveți propria afacere, este o carte foarte bună, cât și pentru cei care aveți un nou job. Da? S-au făcut niște înțelegeri foarte bune, probabil de contracte, semnări de contracte, și care îmi vorbește de, cum să spun eu, de unii dintre voi se pare că în următoarea perioadă veți cere poate ori o mărire de salariu, ori vreo bonificație, cei care aveți deja un job. Iar pajul ăsta de bâte mie îmi spune că o să aveți un răspuns pozitiv. Da? Dacă, pentru cei care lucrează, da, care au deja un job, cei care căutați un job, foarte hotărâți, semnați un contract, iar faptul că sau dați un interviu posibil. Și pajul ăsta de bâte mie îmi spune că pe partea asta a muncii vine o stabilitate și niște schimbări foarte favorabile. Da, și chiar dacă dați un interviu, va fi cu răspuns pozitiv pentru voi. Haideți să vedem. Haideți să vedem pe plan material ce vine pentru dragii mei din balanță. Pe plan material, dragilor, ați încercat să țineți în echilibru atât intrări cât și ieșiri de bani. Da? O regină de spade care vă poate reprezenta foarte bine pe voi, fiind reprezentând semnele de aer. Aș spune că ori voi jucați un rol important din punct de vedere material în viața voastră de zi cu zi, ori mai există o persoană care, posibil să aibă legături cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, care să aibă un rol important în viața voastră. Da? Acum adaptați fiecare în funcție de situația în care vă aflați. Cert este că trebuie să vă folosiți inteligența și cumva să nu cheltuiți așa impulsiv. Și nu cred că o să o faceți. Ba, s-ar putea să o faceți. Avem o regină de monede. Ori poate aveți, nu știu, pe cineva lângă voi care e dintr-o zodie de pământ, care cam, cum să spun eu, e un personaj care are foarte mare grijă de ai săi. Regina asta de monede pe partea asta a banilor, îmi spun că banii cumva, ori această persoană te va ajuta să crești din punctul ăsta de vedere financiar, pentru că mi-arată o creștere progresivă. Da? Și de asemenea îmi vorbește de economii. Adică nu e o persoană care să dea cu bani în stânga și în dreapta, dar dacă cineva are nevoie urgentă, este mama tuturor rănicilor, vine în permanență, uite, ia de aici, că ea aveam eu puși deoparte. Este o persoană la fel de economă ca și voi. Posibil să aveți, ori în relația voastră, ori în familia voastră, pe cineva, da, care e la fel de econom, doar că niciodată nu va spune nu dacă cineva din familie va avea nevoie de bănuți. Haideți să vedem, oricum apar, e un echilibru, nu este nimic rău pe partea asta a banilor. Haideți să vedem în dragoste ce ne spun cărțile pentru cei care sunteți într-o relație. Cei care sunteți într-o relație ați traversat niște momente destul de dure, de discuții, de conflicte, de multe ori și familia poate s-a băgat între voi.
mai ales pentru cei care locuiți sub același acoperiș cu alți membri ai familiei sau cu alte persoane, da? Cert este că avem un cavaler de bâte care pe partea asta a dragostei în pereche îmi vorbește de acea necesitate de un compromis. Cumva trebuie să luați o decizie comună și trebuie să faceți în așa fel, cum să zic eu, e ca și cum ai zice, știi, uite, trebuie să rezistăm pentru că nu avem încotro, cumva. Faceți un compromis la comun, ca să zic așa. Faptul că avem un 6 de cupe, asta îmi spune că pe partea asta a dragostei că mulți dintre voi e posibil să aveți o surpriză și să vină cineva ori vine cineva din trecutul vostru și cam vă dă așa lucrurile peste cap, vreo fostă iubire din trecut, ori pur și simplu unii dintre voi încă rămâneți blocați mental cu uite ce frumos era odată în trecut când ne-am cunoscut și ce bine era și uite acolo cum era și stăteam singuri poate și lucruri de genul ăsta, care nu va face decât să răutățească cumva situația în relație. Da? Pentru că nu se poate trăi din trecut. Într-adevăr, a fost bine, asta este, a fost bine. Dacă sunteți într-o anumită situație în care sunteți nevoiți poate să suportați anumite lucruri ale altor persoane, pentru că totuși 5-ul ăsta de bâte, trebuie să vă spun lucrul ăsta, nu ne vorbește neapărat de faptul că voi vă creați tensiuni, voi înșivă, tu cu perechea ta. În permanență îmi vorbește de o tensiune, de un conflict pe care de multe ori îl provoacă alte persoane din exterior. Da? Și probabil că voi aveți momente în care efectiv poate este măsura pe care voi o găsiți de a trece peste toate aceste lucruri. Dar să vă gândiți de câtă frumos era acum nu știu câți ani în urmă. Dar nu se poate trăi din trecut. Din trecut nu se poate decât învăța. Și atât. Nu rămâneți blocați, dragilor. Și mare grijă cu vreun fost sau cu vreo fostă care apare așa pe nepusă masă. Interesant pentru cei care sunteți singurei. Avem roata norocului. Da, haideți să vedem cu ce schimbări vine roata asta norocului. Măi să fie cu un 10 de monede vine. Dragilor, vine așa o schimbare bruscă în viața voastră, dar nici n-apucați să vă dați seama. De ce? Pentru că brusc apare în viața voastră cineva cu bani. Că să vă zic pe aia dreaptă și cinstită, este cineva care are o situație materială foarte bună sau familia din care provine este o familie cu o relație materială foarte bună, iar faptul că avem Marea Preoteasă aici, pe partea asta a dragostei, trebuie să vă spun că există ceva magnetic între voi. Ori persoana asta te atrage și nu-ți dai seama ce se întâmplă cu tine, ori pur și simplu voi sunteți cei care atrageți. Aveți așa un magnetism debordant, un magnetism care dă pe din afară și care cumva va face să atragă privirile, da? Voi să fiți cei care să atrageți sau să fiți atrași. Un mesaj pentru dragii mei din Balanță. Ce frumos! Și avem mimoza. Ce-mi place această floare. De mult mă chinui să o găsesc, să o am și eu, că am și eu florile mele, dragile mele flori. Bun, avem mimoza, care ne vorbește despre râs, despre amuzament și spune așa: ridică-te pe tine însuți și tot ceea ce te înconjoară, tocmai datorită acestui râs care ne face ziua mai bună. Dragilor, dacă vă vine să râdeți, simțiți-vă bine și nu uitați că seriozitatea de multe ori ne cam închistează, așa ne cam închide perspectivele, pentru că e bine să fim și serioși, tot dar e bine să și glumim. Și vorba românului, noi de multe ori cam așa am traversat de-a lungul istoriei, pentru că am făcut haz de necaz și în felul ăsta asta ne-a făcut mai duri și mai puternici în același timp, ca și nație. Așa că, dragilor, nu uitați să zâmbiți, nu uitați să râdeți și chiar dacă vă vine să râdeți cu poftă, faceți-o, pentru că și din punct de vedere biologic se întâmplă niște fenomene
niște procese chimice în organismul nostru care pur și simplu ne fac bine, da? Ne fac bine atât din punct de vedere fizic cât și mental. Așa că, dragilor, nu ezitați și din când în când zâmbiți și râdeți, bucurați-vă. Aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru atenția voastră. De asemenea, nu uitați, dragilor, pentru cei care încă nu v-ați abonat, eu vă îndemn cu mare drag și vă aștept cu mare drag să vă abonați. Cum de asemenea, nu uitați de like-uri, de distribuiri și de comentarii. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.